Mulțumesc frumos, Fulgi. Dacă ăsta e caracterul tău, eu mă retrag aici. Pentru că Păi, te retragi de cam de multe ori. Mai bine confruntă-mă și demonstrează că nu am dreptate. Dar fără mă să mă jignești, mereu mă jignești și nu mă să lasă să faci vorbesc. psihoze pe aici. Că dacă încep și eu acum cu băga mea și făcea mea și nu mai convine. Păi da, te-am înjurat, nu te-am înjurat? Deci de femeie, de că Mi se asta pare vreau aici să spun dacă și mai tot mereu întrerup. mă Eu asta jignești. spuneam la bun început. Mă Nu jignești ești, mereu și nu... nu ești în energia feminină, te înțeleg. Probabil, dar din cauza ta. Pentru că dacă tu... Calmează-te puțin că ai 30 de ani, ai 30 de ani și umbli cu măta, cu Fulgi, copii, vrei cu să vorbești nepoți, numai tu? Și dacă umblu Ai cu mama, înțeles? vrei să umblu cu cine? Cu drogați, cu dealer, cu cine pula mea vrei să umblu? Dacă erai șmecher, Umblam cu dealer și mă drogam și ajungeam ca tine, prăjită. dacă erai șmecher, Dacă eram șmecheră, nu umblam cu mama și cu frații mei, umblam cu dacă tine. erai șmecher, Da, păi tu ești un exemplu de urmat pentru toată lumea. dacă erai Umblam cu șmecher, dealer, ajungeam prostituată, arată-și mie ce ceas ai la mă putea mână. toată lumea în pizdă, Arată-și mie ce băușniță. ceas la mână. Ce ceas ai Nu la am mână. ceasuri pentru că ți-am spus, nu sunt bogată. Și nu investesc în chestii de genul ăsta. Investesc în, într-adevăr investesc, dar investesc în alți bani care să facă bani. Ai cheltuit 2-3 mii cu țâțe curs și vorbești de investiții. Păi eu fac blocuri de pe plus 5, pe plus 6 și tu vorbești de bani. Nu ți-e rușine care stai în curul ăla și stai pe TikTok. Am înțeles, vorbești urât, faci, ai tupeu, dar nu cu mine, eu, Alexandru, că te pun în cuier. Faci blocuri tu? Mamă, Alexandru, fac... Dar cum poți să semnezi și să mergi la o contabilă, să vorbești cu o contabilă așa drogat? Ultimul. Prăjit, așa. Cum poți tu să vorbești cu niște oameni la un nivel așa în stilul ăsta? Eu am distincție înaltă și n-ai cu Ai capacitatea. distincție înaltă? N-ai capacitatea să ne înțelegi că tu n-ai nici 10 clase. Chiar am 10, fix 10 am. Păi ce vorbesc cu tine? Eu am studii superioare, e nebunit la cap. Probabil sau nu, dar tu ești prăjit. E normal, e normal să nu... E normal să nu ne înțelegem și să distorsionezi realitatea. E normal să nu ne înțelegem și să distorsionezi realitatea, pentru că ce spun eu nu e în coincidență cu ce spui tu. Studii superioare și suntem prăjiți și umblăm cu dealer. Și ne-am făcut familia de râs. Tu resimți? Studii frumoase ai. Adică domnul Rize e dealer sau ce? Doamna Viorica. Adică spui că domnul Rize e dealer? Doamna Viorica de la Clejani, îmi pare nespus de rău pe domnul Rize e dealer? Pare că ați făcut absolut orice puteți pentru acest domnul copil. Rize e Vă dealer? iubesc de când eram micuță. Domnul Și Doamne Rize e ajută dealer, să băi, facă asta. băiatul noastră bine. Domnul Rize e dealer? Nu se mai poate. Și cine vorbește cu el? Domnul Rize e dealer, băi, Alexandru, bă. El răspunde numai urât, are ură în suflet, are Băi, dușmănie pe Alexandru, tu lume. te Nu auzi știu. ce spui? Nu i-am găsit cu absolut nimic, credeți-mă, cu absolut Alexandru, nimic. tu te auzi Nu l-am ce înjurat, spui, nu i-am vorbit Alexandru, prost, nu mă? nimica. Vorbește numai aiurea, Băi, doamna Viorica, Alexandru, dar în tu te contul auzi ce dumneavoaă spui, mă, voi tace din gură Alexandru, pentru tu te că auzi ce spui, mă, Alexandru, mă, tu te auzi ce spui? Băi, Alexandru, tu te auzi ce spui, bă, Alexandru, bă? de dumneavoastră toată viața. Băi, Alexandru, bă. Și în contul dumneavoastră Băi, și în contul Alexandru, domnului bă, cine Ioniță, te crezi, voi mă? tace din... Tu ții acum un discurs, ce pula mea ai? Tu zici de domnul Rizea că e dealer? Ai nebunit la cap, Alexandra? Zici de domnul Rizea că e dealer de droguri, ești bolnavă la cap? Nu am numit pe cineva dealer, am spus că tu umbli cu dealer. Păi eu mă umblu cu domnul Rizea, e dealer de droguri, ești bolnavă la cap? Umbli cu domnul Rizea? Cine-i domnul Rizea? Nu știu despre cine vorbești. Păi a făcut bile de te fute pe la Rahova. Mulțumesc frumos, Fulgi. Asta denotă caracterul tău foarte frumos față Mă, de de mine. dracu ce discursuri aici, cine pula mea te vezi? Mulțumesc frumos. Te las, Fulgi, zi frumoasă să ai. Fă, du-te, fă și lasă-te tu de tot ce faci, că nu ești bă nimic.